începe vlogul nostru de călătorie. Suntem în Grecia. Am aterizat azi dimineață. Așa. Eu sunt vlogger. Acum mergem să mâncăm. Vloggerii stau ele așa. Păi da, dar am uitat bățul. Păi, ce vlogger ești? Așa. Sunt la început. La început cu copilul. Sunt, da. Suntem aici. Da, Matei este foarte bine. Suntem aici așa cu toții. Vremea este frumoasă, foarte cald. Portocal pe stradă. Da, ce să zic. Suntem fascinați de căldură. Venim de la 10 grade, 24 de grade aici. Este foarte frumos, lumea este primitoare. Abia așteptăm să mâncăm un gyros, că suntem aici la mama lui, și un suc de portocale din copac de-abia cules de noi. Vă mai arătăm cum o să mai fie și v-am pupat. Tandrețul și delicatețul. Hai. Îi dau cu cremă pe față? Da. Bună ziua, doamnelor și domnilor, continuăm excursia noastră la pas prin Atena. Am mâncat ceva, ați văzut, ciolan. Așa. Încă continuăm. Grecii, la fel ca și turcii, sunt foarte mari iubitori de pisici. Uitați ce frumoasă, asta se numește ca în Brașov, strada cu sfoară. Bună! Urât-o! Așa. Dar mâine o să continuăm câteva cadre și cu drona prin oraș, să le vedeți. Asta e floare de nu mă uita. Și acum să fac un review la cele mai bune căruțuri de la Britax. Uitați firma aici. Suspensie față-spate. E bine. Copilul a dormit. N-a fost nici scump, nici ieftin. Vrei să te povestești despre tine? Da, povestim se numește. Am înțeles. Vedeți că v-ați cam urmărit atâta și ea de bogați. Da. Intrăm într-o... Uitați, se vede și marea în spate. E muntele. Dar tot așa e. Urmează... Uite, astea sunt cele mai faine și se mănâncă și foarte bine. Vezi? De ce? De ce râdeți? Cum? Vezi ce fain? Foarte. Hai. Dar toate sunt așa, pe toate terasele. Noi ne-am oprit la aia. Păi, sincer, cred că am nimerit una dintre cele mai proaste. Bă, și totuși era industrială, adică...
Da, e la fiecare terasă. Ai văzut vreo terasă care era gol? Da, era una pe partea. Da, era. Aia era cafenea, poate. Da, e posibil să se poate mai mult. Grecia. Țara cu o istorie impresionantă. Ia spune-ne despre. Și cel mai bine e să faci Grecia la plas cu un Britax. Suspensie față-spate. Construită pe cele 7 coline. Grecia este... Putem cumpăra și face o mică terasă. Este foarte frumos. Pisicuță. Uitați cât de frumoasă este. Așa. Îți faci sus acolo, poți face ceva, mai faci încă un etaj cu terasă, îți faci birou acolo, bucătăria, este foarte frumos, chiar foarte frumos. Grecia, Atena, frumoasa Atena. Suntem înconjurați de oameni primitori. Fiecare străduță cu istoricul ei. Ținând cont că a fost... Stați puțin. Biserica Bizantină. Bă, am uitat bățul acasă. Adică nu, am bățul, dar n-am șurubul. Am bățul, dar n-am șurubul. Hai mă, că putem să facem același. Da, da, putem. Oh, ce alunecă! Păi nu ai pantofii care trebuie să ne salvă. Dacă veniți în Grecia, în Atena, imposibil să nu vedeți acest șotron. E ca aia din Milano. Da, ei sunt foarte bogați în gelaterie. Hai să luăm niște înghețata. Ai zis de înghețat. Da, hai. Vrei și tu? Sau nu vrei și tu? Hai, nu. Che mia bella Twix. Twix. De pune frână. Să știți că Britax are și frână, uitați. Eu vă invit acasă la mine. Cum am spus, pot să intru, eu mă duc acasă la mine și mă așez aici și stau. Aici este acasă la mine. Ce? Da, da? Mai iau și eu. Păi, Vreau cu mango și cu Twix. cu mango și cu Twix. Într-un pahar de la mediu, mango cu Twix. Pahar sau ăla? Nu, pahar, că din ăla un să pulbă. Păi și cu... Andra, ce-ți iau? Twix și mango. Twix? Hello? La cornet? Te urci sau are? Poți? Ia la călcare. Mango and stick. Goat. Cornet. No. Okay, thank you. One Twix and am uitat. Twix and mango. Corn. And one with chocolate, with dark chocolate and strawberry.
Foarte bună. Vreți limonadă? Da? Yes, finish. Wow, thank you. Combinația ciudată. Mulțumit, e bine, dă bine la vlog. Dacă veniți pe străzile din Atena, imposibil să nu vă opriți să luați un. Bună dimineața, doamnelor și domnilor, a doua zi de Atena. Noi suntem băieții din Atena, care ne plimbăm acum pe străduțe. Ia să vedem. Așa. Uite, Matei, ce frumos e în partea aia, uite. Vezi? Foarte frumos, cald, deja sunt transpirat freașcă. Ești bine, Matei? Băieții din Atena, noi suntem. Hai, dă un țuc aici. Da? Așa, dragostea mea. Frumos. Continuăm aventura noastră printre portocale. Astăzi mergem să vizităm Acropole, să vedem acolo istoria Greciei. V-am urmează următoarea zi. Plecăm așa în vlogul nostru cu Matei. Gata, plecăm. Hai, Matei, așa. Matei și măgăruș. Ce face măgărușul Matei? Îi scoți ochii, tati? Îi scoți ochii la măgăruș? Hai, haide, gata, pornim. Pornim în aventură. Ce somn? Frumusițea mea. Hai. Hai. Hai, ia-l tu. Și pe ăsta vrei să-l iei? Hai. Hai, filmează-mă. Hai. Așa. Așa. Hai. Filmează-mă. Ia. Hai. Așa. Și pe mine. Fă și mie o poză acum. Haide. Hai, fă-mi poză. Hai, dă-i lui tata acum. Bravo. Oh, bravo. Continuăm experiența prin Atena. Bună ziua, dragilor. Acum să vă arăt pe unii care cântă la linguri. Altora le plac lingurile, dar în alt punct de vedere. Lor le place să cânte la linguri. Haideți să ne uităm puțin, o secundă. Uitați. Continuăm. Vamos. Urmăm Matei, acționează, cuplează 4x4, intrăm pe un drum denivelat. Așa, perfect. No? Și tot continuăm. Gata, soarele l-a terminat, îl bronzează. Grecia antică. Fostul Constantinopol. Pardon, suntem aici, suntem în la greci și nu suntem la turci. Uitați, fiecare casă este cu stegulețul ei. Și noi ne continuăm deplasarea cu riscuri mari ca Adidas și să nu intre în nisip. Avem noi niște experiențe cu Adidas și noi intrând în nisip cu ei.
Eu nu intru pe plajă, că stai da și noi. Inclusiv Mateiaș are Adidas și noi, uitați. Așa. Și continuăm. Foarte bine vă stă tricou de la Napapiri și cu ochelarii aceștia de firmă. Matei, ține gurița acolo. Așa. Către Acropolis merge foarte multă lume, ținând cont că este duminica. La ei duminica este zi liberă, ca și la noi, cu toate că ieri a fost o sărbătoare în Grecia. Nu mai știu ce sărbătoare a fost ieri în Grecia. Ziua Independenței. Așa, ziua Independenței. Așa, vreți să vă iau ceva din aur? Uitați, 24 de carate. Păi iați acum, ha. Ăsta e homeless. Așa, și continuăm. Urmează, continuăm cu filmarea când ajungem sus. Vă pup, aveți grijă. Sunt vlogger. Primul meu vlog. Hai că ai mai aprudentat, de ce zici? Da. Și poliția își... Și continuăm, uitați și dumneavoastră că poliția și aici există ca și la noi. I-a gonit pe cântăreți. Da, și Matei este de acord cu noi. Haideți că continuăm și mai ne auzim peste câtva timp. Așa să vedem ce va mai fi. Am cerut permisiunea și poliției de a zbura cu drona și mi-a spus că este ok. O să avem câteva cadre și cu drona. Așa. Era mai puțin portoponită. Ia, portoponită. Doamne, ai cea mai bună mașină din flotă. Ia, acum, uitați, ca să... Și când te lasă Așa, uitați aici ce face. Asta puteam să fac și eu. Ei spală cu șosetele, face dero. Și eu pot să fac de asta. Cu chiloții, coață în cur. Asta, uite. Astea sunt sfoara de la chiloții, coață în cur. Wow! Asta e tu bani. Doamnelor și domnilor, transmitem în direct acum din Atena. Uitați ce cozi infernale sunt la casa, este la casa de bilete. Toată lumea cumpără, se îmbulzește. Inclusiv Matei este... Hai, uite, bună Matei, aici este și Mateiaș cu noi. Bun. Hai. Hai să-i dăm puțin în față, să vedem ce mai este, ce mai găsim și în față. Bun. Totuși încercăm să facem un skip the line. Skip the line, tradus în românește, să facem o românească, adică să, ca în intersecție, e roșu și trece. Asta, skip the line. Oamenii sunt ok. Vremea e frumoasă, ține cu noi pentru această vacanță. Nu mai beau acolo, m-am operat. Nu. Totuși iau o apă să avem. Așa. Da, tati, aici sunt cu tine. Ce a făcut păsărica lui Noe? A adus frunza de măslin în cioculeț. Continuăm aventura noastră, doamnelor și domnilor, pe acest frumos vlog. O să facem un vlog despre Atena. Continuăm cu imagini de la coada din Atena. CNN Live. Bună ziua, doamnelor și domnilor. Începe din nou transmisiunea în direct alături de colegul meu Matei, cameramanul. Haide, nu știu ceva aici. Suntem... Ce faci, tata? Ai venit de la pădure? Ai tăiat lemnele? Zi-mă, cu șapca aia. Așa, spune-le și tu ceva aici, telespectatorilor noștri. Așa, hai, zi. Ce zici? O iei, filmezi și tu? Hai, ia-o și filmează. Hai, Matei, ia-o. Nu vrei? Bine. Hai,
Continuăm în această după-amiază, doamnelor și domnilor. Aici, transmisiune indirectă și indirectă. Da, acolo lăsăm. Așa, doamne, hai. Iubitul meu frumos. Ce face băiatul? 1, 2, 3. Matei, hai să-ți dea tata o frunzuliță de măslin. Uite, Matei, uite ce-ți dă tata. Măslinul. Ia la tata. Haide, așa. Fă-le cu mâna. Fă cu mâna, hai. Zipa. Așa, hop. În direct de pe platoul de pe din Atena. Uite-l și pe Costică care vinde timbre. Ia uitați ce frumos e. Wow. Unde vezi tu? Aici, în brațe, la mine. Așa. Așa, hai să continuăm, Matei. Zici tu ceva la cameră. Vede. Hai, 1, 2, 3, uitați și dumneavoastră cât de frumos, ce frumusețe avem noi aici. Wow. Uitați și sus. Și acropole. Să acolo să mergem și noi să le vedem. Așa. Haideți să mergem și pe pietre, pe aici. Ia uite. Wow. Uite, sinagoga. Uite și mijareta. Stai puțin, Andra. Mama, nu mai face așa, că îl doare și pe el. Trage rău. Mama, îl doare și pe el. Hai. Hai să mergem, hai. Nu cu băga capul. Da, e foarte. Dar cred că și partea aici de Nu e acolo ideal, e multă. Haideți, continuăm aventura. Hey guys, visit with Athena. Look at this. This is my Matei. He's my boy. This is my life. And my wife. Nu, n-a greșit. And this is my family. Happy family. Happy wife, happy life. Happy wife, happy life. And this is Athena. Look at that. To be continued with fly my drone. Just 1 second, because I... Păi și pe partea aia, și atunci când au fost erau schelele. Dar noi mergem pe partea aia altă. Tu ai poza acolo fără schele. Păi am pe partea aia altă. Fiind într-un grup cu Tuaregu, care Tuaregu are cuplare de reductor la urcare, așa o să ajutăm și noi în această pantă, urcarea cu reductorul. Cuplăm reductorul pentru Matei. Hey guys, look at this flag of the Greece. Look, Greece, two color, blue and white. Încă de la ultima vizită a noastră în Atena, în 2018, tot se construiau
tot se reconstruiase, totul se... Am lapsus, ajută. No, restaurează. Totul se restaurează. Uitați, și dumneavoastră cât de frumos este, doamnelor și domnilor. Wow. Cum? Se așteptăm și pe ei, stau aici la Astea sunt Acropol și ăla? Teatru. Ce templu e? Aoleu. Πάει πάλι 5 παρά 5, άργησες καρδιά μου, στην υγειά μου σε σπάσα. Πήγε πλέον 6, ποιος να αντέξει, έχω γίνει χάλια και μπουκάλια έσπασα. Ζηλεύω, ζηλεύω, εσένα που αγαπάω και λατρεύω. Ζηλεύω, που λείπεις και τα σπάω και χορεύω. Ζηλεύω, γιατί ακόμα θέλω να αγαπώ. Ζηλεύω, ζηλεύω, εσένα που αγαπάω και λατρεύω. Ζηλεύω, που λείπεις και τα σπάω και χορεύω. Ζηλεύω, γιατί κοντά σου έτσι μόνο. Da, da. Păc, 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 păc. Din păcate, am avut o problemă. N-am mai putut să mai zburăm foarte mult cu drona. Că au venit administratorii de aici și ne-a spus... Da. Și a spus că n-aveți voie să vă zburați cu drona. Și zice, coborâți drona imediat și după aceea ștergeți totul. Așa, fix așa am făcut. Din păcate, filmări cu drona nu cred că o să avem. Totuși, Cam acum ai putea, dacă vrei să scoți startul. Da, totuși suntem români. Trăiești în România? Treci în România? Excursia noastră acum de la înălțime. Cum este domnul Matei la înălțime? Domnul, stați așa că stați că avem probleme cu microfonul. Microfonul. Doamnelor și domnilor. Uitați-l. Țineți-ne pumnii că am făcut o fraudă. Ne-a prins că am filmat cu dron. Acum trebuie să ieșim. Dacă senzorii nu ne detectează, înseamnă că avem filmări cu drona. Dacă nu, așteptați puțin. Ne să ieșim. Acum am ieșit. Așa. Și am ieșit. Așa, haideți să vedem. Așa, gata. Am ieșit cu toții. Suntem în siguranță. Acum cred că avem și filmări cu drona. Bună ziua, doamnelor și domnilor. Transmitem în direct iar. Suntem într-o pauză unde ne încărcăm bateriile. Bateriile trebuie să fie încărcate. Avem o pană. Hai măi, Andrei. Hai măi, Andrei. Pentru dacă doriți urzici. Că toți suntem în post. Hai mă. Avem o pană. Pana de curent se numește. Hai mă, Andrei. Căcâț al meu. Continuăm și cu... Hei, lasă puța! Lasă puța, bă! Lasă puța mea în pace. E timpul de pupăceală! Lasă prostii. Etena, nu vreau. Ține asta, că mai Hai, vreau să prin mă asta. Hai, de. E timpul de... Ah, băiatul meu.
Cum faci tu? Ia, mama! Bagă în urechi. Para, pero. Matei, Matei, coconaj. Bună seara, doamnelor și domnilor! Continuăm vlogul nostru și pe timp de noapte. Uitați sus acolo, vedeți acropole. Domnul Matei, Big Boss, doarme. Totul este foarte frumos, foarte cald, ținând cont că suntem în aprilie, iar la noi în țară sunt 0 grade, chiar 1 grad. A venit de la ruși un ciclon rusesc și o să fie și zăpadă. Oamenii cu copii, uitați cum îi zâmcină capul la copilul ăsta. Așa. Acropolele, uitați-le sus acolo. Luminate pe timp de noapte. Turiști, foarte mulți turiști. Acum ne îndreptăm către un restaurant faimos unde putem să mâncăm ceva delicios. Au fost câteva zile foarte frumoase, foarte aglomerate. Suntem chiar și puțin bronzați pe aici, pe epoleți. Ce se aude așa? Ah, e papagalul la sus. Da. Cumpărăm ceva acum ca să băgăm în bagaj sau? Nu mai cumpărăm nimic. N-are rost. Aici este terasa unde noi am vrea să mâncăm. Așa. Uitați-vă la Andra ce față are, că s-a speriat. Du-te, măi, Andrei. S-a speriat Andra. Uitați cât de frumos este. Acesta este dă-și mai încolo, că încep să târie mesele. Cum? Nu, pe Matei. Va speria. Du-te, mai, Andrei, să-mi stea dracu și... Da, uite. Și ea a dormit. Hai să urcăm acolo cu cărucioarele. Da. Stai puțin, Andra, stai că dau scaunul. Zici că urcăm, îi lăsăm aici în mesele? Nu m-am legat. Aici. Thank you. Și stai aici. Și pe Olivia o bag aici, stă Alina aici, gata.
Balamut. Direct la Balamut să te oprești. Deci eu nu mă vedem decât